Sunt Codrin Țapu, profesorul tău de psihologie, și astăzi vom vorbi despre atenție. Dar ce este atenția? Este procesul de concentrare a activității psihice asupra unui obiect, în vederea cunoașterii lui mai profunde. Atenția este o concentrare a energiei pe ceva anume, da? Deci, când suntem atenți la o anumită activitate, facem abstracție de ceea ce este în jur, de alți stimuli care ne pot perturba. Deci, este focalizarea, acel focus, da? Concentrarea. Concentrarea minții noastre spre un anumit obiect. Atenția poate fi involuntară, când e vorba de acea atenție atrasă de stimuli neobișnuiți, da, fără să vrem, voluntară, când o concentrăm în mod intenționat, sau automată. Este așa numită obișnuință de a fi atent. Să vedem care sunt proprietățile atenției. În primul rând, volumul. Deci numărul de obiecte care pot fi cuprinse în câmpul atenției este între 5 și 7 obiecte. Stabilitatea este capacitatea de a menține atenția concentrată pe o perioadă mai lungă de timp. Deci persoanele care au o atenție stabilă se pot concentra mai mult timp decât cele cu o atenție instabilă. Mobilitatea este capacitatea de a comuta, de a schimba atenția, de a o muta de la un obiect la altul. Distribuția sau distributivitatea atenției este capacitatea de a fi atent la mai multe lucruri deodată, de a face mai multe lucruri în același timp. Deci, vedem că atenția este un proces extrem de important pentru viața noastră psihică, pentru că în absența atenției am fi, cum se spune, nu concentrați, ci risipiți. Ne-am împrăștia în prea multe direcții în același timp și nu am putea să ne centrăm pe o anumită activitate. Deci atenția este strict necesară pentru ducerea la bun sfârșit a oricărei activități. Atât a celor cognitive, cât și a celor afective și așa mai departe, a oricărui tip de activități. Fără atenție, nu am putea fi concentrați și nu ne-am putea desfășura activitatea în bune condiții. Și chiar și atenția aceea involuntară, care apare atunci când suntem distrași sau atrași de stimul neobișnuit, are rolul ei. Deoarece acea atenție involuntară ne distrage de la ceea ce facem în momentul respectiv, de la activitatea voluntară pe care o desfășurăm, și ne pune în atenție, ne pune în evidență, mai bine zis, o serie de pericole de care ne putem sau trebuie să ne apărăm, nu? Deci să zicem că noi lucrăm la calculator și dintr-o dată se aude un zgomot. Nu știu, se declanșează o alarmă și atunci noi trebuie să ne devenim atenți. Deci apare acea atenție involuntară și aceea ne ajută să prelucrăm acei stimuli care în momentul respectiv devin mai importanți adaptativ pentru noi decât activitatea de rutină voluntară pe care o desfășuram în momentul respectiv. Aceea o puteam întrerupe și o relua ulterior, dar dacă nu acordăm atenție alarmei respective, s-ar putea ca un infractor să ne pătrundă în locuință, de exemplu, sau ceva de acest gen. Sau s-a declanșat o alarmă de incendiu și noi trebuie să ne ducem să stingem incendiu. Nu mai putem să lucrăm liniștiți la calculator ca până atunci. Deși atenția involuntară are rolul ei și această distragere aparent perturbatoare de multe ori poate fi foarte utilă. Deci iată cât de important este să ne concentrăm și să ne putem muta focusul activității noastre de la un obiect sau de la o activitate către alt obiect sau altă activitate. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare la o nouă lecție de psihologie.